Bună ziua! Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube Gătitul o plăcere cu Thermomix. Preparăm împreună tiramisu, adaptat atât pentru copii cât și pentru adulți. Eu sunt Ionela, ea este Cristiana și împreună gătim tiramisu cu Thermomix 6, aparatul multifuncțional de gătit. Am ales ca rețetă pentru astăzi tiramisu, consultând platforma Cookidoo de pe aparatul multifuncțional de gătit. Această platformă Cookidoo ne ajută pentru că putem consulta din timp ingredientele necesare, ne putem alcătui un shopping, o listă de cumpărături, ne cumpărăm din timp ceea ce ne trebuie, exact cum am procedat noi aici, după cum puteți vedea avem deja pregătite ingredientele și apoi urmăm pas cu pas instrucțiunile, pașii de preparare. Tot ce avem de făcut este să apăsăm începe preparare și să urmăm pașii. Pentru că tiramisu este rețeta preferată a Cristianei, ea va fi inginerul la butoane. Să ne apucăm de gătit, da? Da! Într-o prima etapă vom pune fluturașul pentru că vom bate ouăle și zahărul. Ok. Punem bolul. Punem bolul în suport, da. Adăugăm două ouă. Te rog. Bun. Un gălbenuș pe care îl avem deja pregătit. Bun. Mai departe. Zahăr pudră. Noi am pregătit anterior filmării exact 130 de grame, conform instrucțiunilor din rețetă. Nu este nimic dacă punem încă 2-3 grame în sau plus, chiar mai puțin. Punem capacul și paharul de măsurare în orificiu. Și acum batem ouăle și zahărul. Acum scoatem și paharul de măsurare, dar și fluturele, cum de nu mai avem nevoie de el. voi lua eu fluturele. Iar prin orificiul din capac vom pune mascarpone linguriță cu linguriță să se amestece cu ouăle și zahărul. Nu înainte de a arăta lui Edi ce am obținut în prima etapă. Da? Thermomix a bătut ouăle și zahărul, pudră. Ok? Asta am obținut. Da. Acum, așa cum ai spus și tu, prin orificiul din capac vom pune mascarpone. Noi am scos fluturașul, am scos și paharul de măsurare și acum selectăm viteza 2 minute, viteza 3. Bun. În aceste 3 minute se amestecă ouăle cu zahărul și cu mascarpone. Etapa s-a terminat. Îi arătăm din nou lui Edi ce am obținut. Da? Am pus mascarpone peste zahărul și ouăle deja bătute. Da. Tot ce avem noi de făcut Edi în acest moment este să muiem pișcoturile în lichidul anterior preparat, iar în acest moment noi ne-am gândit să ne personalizăm rețeta și anume, într-un vas avem lapte cu cacao pentru copii, vom muia pișcoturile și vom face un bol cu tiramisu pentru copii, Da. iar în acest bol am amestecat lapte cald cu cafea instant, la care am adăugat 50 de ml de cremă de whisky și tiramisu obținut va fi pentru adulți. Acum să trecem la preparare. În această etapă, Cristiana va muia pișcoturi în laptele pregătit cu cacao pentru copii, va alcătui un strat pe fundul bolului ei. Eu în acest bol voi muia pișcoturi în laptele cu cafea instant și cu cremă de whisky. După ce așezăm un strat de pișcoturi, punem un strat de
cremă cu mascarpone utilizând spatula. Continuăm cu încă un strat de pișcoturi și un strat de cremă și la final vom ține la frigider timp de 5 ore. În acest moment, tiramisu este gata. După ce am adăugat ultimul strat de cremă, am presărat cacao. Acesta este tiramisu în care am muiat pișcoturile în lapte cu cafea instant și cu cremă de whisky. Acela este tiramisu pentru copii, cu lapte doar și cacao. În cazul în care dumneavoastră nu doriți să creați două porții separate, personalizate de tiramisu, cantitățile recomandate inițial pot fi folosite pentru a prepara tiramisu într-o tavă mare, doar cu lapte și cacao. Procedura este aceeași: un strat de pișcoturi muiate în lapte, un strat de cremă și la final decorați după imaginația și inspirația dumneavoastră. Poftă bună! Poftă bună!